Poftim, intrați, vă rog. Bună ziua! Domnul Vasilescu aici locuiește? Da, poftim. V-am adus un coleg. O, ce surpriză, mulțumesc. O, ce surpriză plăcută! Trebuie să fie de la unchiul Mitică, știi, de sărbători, papa pare și cadou. Lasă, dragă cășioare, că doar nu ești tu, singurul lui nepot, unde e să petreacă sărbătorile dacă nu cu noi? E adevărat, dar și noi, de câte ori l-am invitat, s-a simțit. Haideți, fă, să vedem ce e înăuntru. O, ce statuetă! Dar ce e asta? Cu statuetă. Uite că scrie aici, Afrodita Nud. Nud, nud! Dar de ce e așa de dezbrăcată? Probabil că așa a fost moda la Zeițe, ce știu eu. Mie îmi place mai mult moda de la Romarta. Nu, să știi că la Zeițe era mai convenabil. Eu pe asta aici nu o țin, o duc în pod. Nu, o țin mai să vadă și nea Costică când va veni. Să vadă că ne bucurăm de ea. Ei, cum o să o lași aici? Vin oameni în vârstă? Vin copii? Păi să o punem pe bufet. Așa. Tot se vede. Păi să o întoarcem cu spate. Aoleu, mai rău. Și atunci, ce-i facem? Păi îi punem o rochiță. Nud cu rochiță? Știi ce? Să punem o coroniță cu frunze. Și la ce ajută asta? Păi știm că e muză. A cui muză? E, a poeziei. Și mă rog, cine face poezii la noi în casă? Poate mă apuc eu. Uite, mă uit așa la ea și... Și te uiți la ea? În pivniță o duc. Da, așa, poate că și mă soluție, dragă, se poate. Unde te uiți când vorbești cu mine? La tine, dragă, ce mai nu vezi? Uite, fără comparații, eu muncesc în casă toată ziua. Nu, dragă, dar e totuși o zeiță. Vrei să te pui rocul de sus? Vasile, termină! Lasă prostiile astea. Păi n-ai văzut ce a pățit Ulise? Și e adevărat, s-a spus și la cinema. Eu pe asta aici nu o țin. Stai, dragă, că o să se supere nenea Costică, amator de artă. Artă! Divorțat de 3 ori, un peisaj. Nu putea să trimită? E un peisaj, aia e natură moartă. Știu, o îngrop în grădină. Ce faci? Să o găsească un arheolog să creadă că a fost pe ei vreo cetate să ne demoleze casa, fugi, dragă, de aici. Atunci o arunc la gunoi. Stai o leacă, lasă-o să ne mai gândim, poate o folosim la altceva. Hai, gândește-te mai repede. Stai o leacă. Uite, de pildă la bătucuie. Ciocanul nu-i bun? Da, dar e cu totul altceva să bați cuie cu un obiect de artă. O arunc, o arunc. Gata, nu mai aruncă nimic, știu, o folosim la rășni cafeaua. Cum la rășni cafeaua? Foarte bine, uite așa. Văd la rășniță și mă uit la ea. Și? Păi și mai trece vremea. Intră, intră. Vă rog să mă iertați. Eu am fost adineauri. Știți, coletul trebuia adus la domnul Vasilescu de la etajul 3. Așa că permiteți-mi să-l iau. Ah, bravo, ia-o, domnule, du-te! Du-te, du-te! Ah, bine că am scăpat de ea. Da, da. Și eu? Eu cu ce mai rășnesc cafeaua?